3, 2, 1 și acțiune! Un tânăr și o tânără aleg să vină în fața altarului lui Hristos ca să se angajeze împreună pentru veșnicie. Am ales-o pe ea și aș alege 100 de alte vieți și în orice altă ipostază. Ești un tată minunat, cel mai bun pe care aș fi să-l aleg pentru fetița noastră și cel mai bun pe care l-aș putea alege pentru mine, pentru toată viața. Casă de piatră, vă iubim! Depinde! Doar de mână mă ia de Dar am venit pe datorie la luptă. N-avem bani. Nu clar, nu foto! Oh, mi-a plăcut zâmbetul foarte mult.